Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Eu sunt Sebi și astăzi ne vom juca Minecraft. Am făcut eu căsuța, dar am făcut-o puțin cam înaltă. Și fiindcă am făcut această greșeală, voi lua niște pământ și mă voi urca sus și voi sparge din blocuri. Să văd câte blocuri de pământ o să trebuie să mă urc. Nu cred că prea multe. Mi-am făcut și niște chesturi, dar uitați-vă și voi că mi-am făcut-o puțin prea înaltă, fraților. Prea înaltă mi-am făcut-o. Ok, stai să-mi iau pământul. Ok, fraților, haideți să spargem așa hartina, a 2, a 5, 4, a 5, luăm așa. Stai mă, ia. Am un șocățelușe pe numele Efi. O să facem episoade și cu Among Us în realitate. Fraților, nu știu dacă voi să vă placă episodul acela, dar mie sincer chiar îmi place Among Us în realitate să mă joc. Puteți să vă jucați și voi. Dacă vreți vă spun cum să vă jucați Among Us în realitate. Păi în primul rând, luați 3 biletele sau câți copii sunteți voi. Trebuie să luați așa o bucată de hârtie. Câți oameni, cu câți oameni vă jucați? Așa. Și în primul rând faceți niște bilețele din acele hârtii. Din bilețelele acelea am nevoie de un topor. Și din acele bilețele pe ele scrieți așa. Ori scrieți impostor sau scrieți direct impostor, inocent. Ok, stai să-mi iau tot. Ce vreau să fac? A, da. Topor, iau pickaxe. Bă, nu acolo. Așa, aveam un nou toporaș. Este fiindcă am pomite și pe lângă mine sunt... Ok. Voi pune puțin stop la video. Fraților, am revenit, sta să sar în pat imediat, dar nu vreau să iau imediat. După aia nu mai stau să mă mai urc din nou după el. Deci așa că îl iau acum pe noapte. Am revenit, doamnelor și domnilor, dar cred că am stat puțin cam mult. Ia-l naibii de zombaluc! De babaluc ce? Fraților, din păcate mi-au dat reclamă. Fraților, chiar când trebuie niște torțe pe aceea. Știți aia să ne punem agentii la Nani.
Ne punem la nani că n-am chef. Bă, lasă-mă să dorm. Uite, frate, mă las să dorm. Acum am învățat. Ok. Zâmbalul pe ăla va muri imediat. Mi-a dat foc. Uite unde ăsta, vreau să-mi fac car. Unde e zâmbalul ăla de lângă casă? Era, nu știu unde e ce lângă casă. M-a otrăvit. Ok. Intrăm pe ușă. Dă-mă ușa încă. Fraților, mai am loc pe ușă. Prea gras. E prea gras. Nu mai am loc pe ușă. Ce-am zis? Ok, văd că am niște torțe, dar întâi vreau să pun... Unde le pusem, mă? Cred că 18 mi-ajung. Ok. Bă, da. Am nevoie de ceva în popică. Mă duc să omor vaca aia. Uite, am și o găinuță. Perfect. Ok. Unde e găina? O să mă duc să omor și pe aia în genul ăsta, că vreau să-mi fac și o arc. Sau undiță, nu, undiță. Undiță, ca să-mi dea de mâncare. Unde mă pe aia în genul? Unde e pe aia în genul, că îl fac țâmbăr. Îl nenorocesc. Unde e? Sari.
ce nu am nevoie eu? De dovlecii ăștia, fără le păstrez. Uitați, dacă vă întrebați ce vreau să fac cu florile, vreau să fac asta. O să iau niște pământ. Acolo. Acolo am aici numai. Da, aici ai. Nu-l văd. Ăla-i fier. Bă, fraților, unde mi-e pământul? A, uite-l. Da, uitați-vă. Ia uitați. Zic că arată destul de binișor. Nope. Okay. Acum să mai facem... Nu știu, nimeni nu va observa diferența. Dacă ăsta a făcut puțin cam multe. Ok, asta e tot ce-mi trebuie. Aici bag. Fraților, acum ne punem niște torțe pe acesta. Stați, că sunt curios dacă pot să-mi fac undiță. Putem să ne facem undiță, bă, băieți. O să la mine. Ok. Mă duc să iau niște pietricică, că am nevoie de piatră. În timp, poate mai găsesc și o găină și ceva. Fraților, am revenit. Să mănânc ceva ce acolo. Fraților, nu mi se... Deci acum... Nu. Vreau să zic că mi se pare că nu se mapa aceea. Dar nu mi se pare. Chiar sunt mișcări. Hai să nu știu câteva floricele dintre astea. Turbo! Turbo! Ok. Locul penelor. Ce spunem locul penelor? Stai că nu... Fraților! Credeam că nu am luat florile. 4 flori? Penele nu trebuie, copacii îmi trebuie, desigur că da. Piatra. Știți ce? Hai să ne culcăm puțin. Și de aceste flori nu mai am nevoie. După aceea ar trebui să mă duc să mă fac. Da, chiar trebuie urgent să mai am niște piatră eu.
aceea pietră că ne trebuie. Am aceea piatră la greu. Așa. Vreau să iau piatră să-mi umplu buzunarele. Bun, băie. Fraților, avem 64 piatră, cred că ne ajunge să iau și acest perete. Ok. După aceea ne ducem noi în mină, dacă mai avem noi nevoie de piatră sau chestii de gen, sau ceva de genul. Acum să ne facem un furnal. Am făcut de asta. Bun. Chestia asta nu găseam pe furnal, nu găseam furnalul. Ok. Punem asta și aceea punem cât cel mai puțin lemn pe care l-am eu. Este ăsta. 7 lemn. Stați. Să craftez ceva. Nu, era cum se numește? Zi-mă, ca un fel de brichet arăta. Stați. Ce se face asta? 3 piatră și un boț. Am piatră. Sticule, am piatră, am... Tu lasă-mă să o fac. Ui? Bă, nu făcui. Hel. Băz de aur. Păi eu n-am băz de aur, nene. Punem aici puiul. Florile și nu trebuie chestul, penele.
armă, da?